narcotice, treburi de-astea casnice. Milf, divorțe, tanti gata de orice. Alcool și narcotice, treburi de-astea casnice. Hotel, motel, Holiday Inn. Oare urc încet pe scări sau stau în lift? N-avem de unde să știm. Revin, hai, mai beau un pic. Mama mia, Meryl Streep. Stai un pic că sunt bombat. Schimbă zoom-ul, ecran plat. 16 pe 9 HDMI, ca să moară fetile. Nebunile, tâmpitile. Hai toate babetile. Sus, tare. Tora Vasilescu, eu mă lai mare. Ăla-i mare. Ce să zic? Tot ce pot să zic e că nu-i mic. Ich fix, du hast, schnelle, gen Zatain. Întreb cine vreți să ne luați brede, vă bucurați. Ați tros, recunosc, motorul-i vechi, dar bagă nos. Mai iute, mai furios. Hai că m-ai făcut curios. Evident, deputat în parlament, doctoriți în cabinet, adolescenți